Se bucură toată lumea după seria asta. 10 puncte în 4 etape, sunteți pe val. Da, într-adevăr încep să se vadă rezultatele muncii depuse de nou staff tehnic și încet noi sperăm să ajungem acolo unde țintim, și anume spre Liga 1. A fost chiar frumos cu Farul, spectacol de data asta. Da, și sperăm să nu fie singurul meci, adică noi la fiecare meci îl abordăm cu aceeași dorință de spectacol și de victorie. Domnule Lungu, așteaptă un meci dificil sâmbătă și sperăm să continuăm pe aceeași linie a ultimelor meciuri. Au început să vină ofertele pentru Alexandru Băluță? Prefer să nu discut despre asta, pentru că oricum Alexandru Băluță, cel puțin până în vară, nu va pleca nicăieri. Și oferte, dacă vin, nu fac decât să ne bucure, și nu numai pentru Alexandru Băluță, ci pentru toți jucătorii. Uite că merge echipa și fără Radu, și fără Morariu, chiar și fără Cristi Cherchez, în ciuda zvonurilor. Da, exact, știți cum e. Adică într-un colectiv, cei care nu sunt dispuși la efort și să pună umărul la muncă se autoelimină, cum s-a întâmplat cu cei de care spuneți. Vine un meci foarte greu la Dinamo 2. Dinamo 2 după 2 victorii. Da, Dinamo 2 și-au revenit în ultima vreme, dar eu am încredere în băieți că o să-i scufundăm din nou. Ce informații aveți cu noul stadion? L-am văzut pe președintele Mihai Trifan cu niște schițe după meciul cu Farul. Da, deci așa cum am afirmat tot timpul, ideea aceasta nu am abandonat-o niciodată și chiar văd că este interes și din partea autorităților locale pentru ducerea la bun sfârșit a acestui proiect, pentru că acum s-a convins toată lumea că este nevoie de un nou stadion la Târgoviște, pentru că, v-am spus, e un public extraordinar și de această care țin să le mulțumesc pentru ajutorul de sâmbătă. A fost un public minunat, cum de altfel a fost totdeauna. Și publicul târgoviștean chiar merită un stadion nou. Da, domnule Lungu, vă mulțumim tare.